ziua, vă salută Tatiana. Astăzi vom continua partea a doua agenții în formă de scoică și voi lucra fundul acesteia. Voi porni foarte simplu cu un unghi de lanț, de la care voi pleca cu alte două ochiuri de lanț, care vor ține locul unui picioruș dublu. Apoi voi lua firul pe croșet. În primul ochi de lanț, cel unde am început lucrarea, voi face un picioruș dublu, apoi firul pe croșet din nou și voi face următorul picioruș dublu. Deci acum am un total de 3 piciorușe duble. Voi face două ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu, întorc lucrarea, firul pe croșet și în corespondența primului picioruș dublu pe care deja l-am lucrat, voi face cel de-al doilea. Apoi voi continua cu cel de-al treilea picioruș dublu și cel de-al patrulea. Deci acum, înmulțind, în primul picioruș am obținut un număr de 4. Voi face două ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu, voi întoarce din nou lucrul, firul pe croșet, în corespondența aceluiași picioruș primul, voi face din nou două, cel de-al doilea picioruș dublu, după care voi continua cu alte 3 piciorușe duble în următoarele ochiuri și astfel voi avea un total de 5 piciorușe duble. În felul acesta, noi vom înmulți până când vom obține un total de 10 piciorușe duble. Deci acum avem 5. Lucrez o dată, să vedeți, am făcut cele două ochiuri de lanț care țin locul piciorușului dublu, firul pe croșet, cel de-al doilea picioruș dublu în corespondența aceluiași ochi, mă scuzați că aici s-a apărut ceva pe ecran, după care voi continua, avem 2, 3, 4, 5 și cel de-al șaselea picioruș dublu. Ultimul picioruș dublu va veni de fiecare dată lucrat în corespondența celui de-al doilea ochi de lanț din primul picioruș din rândul anterior. Deci noi ne întâlnim când vom avea un total de 10 piciorușe duble. Am obținut cele 10 piciorușe duble. De acum vom lucra doar rânduri dus întors de câte 10 piciorușe duble, în felul acesta. Deci avem aici cele două părți ale genții. Vom pune vârful acestui începutul lucrării în corespondența punctului unde se închide penultimul grup de piciorușe duble din geantă. Deci vedeți aici. Și lucrând pentru a ajunge la numărul de 10 piciorușe duble, am ajuns în corespondența, quasi în corespondența grupului, celui de-al doilea grup de piciorușe duble de aici. Deci noi, pentru a ajunge aici, în această parte, vom lucra doar piciorușe duble. Deci un număr de 10 piciorușe duble. Avem două ochiuri de lanț, firul pe croșet și apoi în corespondența fiecărui picioruș noi vom face piciorușe duble pentru lungimea despre care v-am arătat. Veți măsura pe geanta dumneavoastră, va fi în funcție de firul pe care îl veți folosi. Deci vom face piciorușe duble înainte și înapoi. Iar în momentul în care vom ajunge în locul unde trebuie să scădem din nou, noi ne vom reîntâlni și vom continua această parte a lucrării, care sper să fie ultima. Deci 10 piciorușe duble înainte și înapoi, 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 8, 9,
iar cel de-al zecelea va veni întotdeauna în corespondența celui de-al doilea ochi de lanț din primul picioruș din rândul anterior. În felul acesta, iar noi vom continua singure. Eu am lucrat piciorușe duble pentru o lungime de 21 de centimetri. După cum vedeți, am măsurat deci geanta mea, partea de jos. Acum vom începe să scădem și vom scădea foarte ușor până când vom ajunge din nou la un număr de 3 piciorușe duble. Voi face 1, 2 ochiuri de lanț care țin locul unui picioruș dublu. Întorc lucrul, voi face pe cel de-al doilea. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iar acum va trebui să facem scăderea. Firul pe croșet, vom intra în corespondența piciorușului cu numărul 9, vom face un picioruș dublu, nu îl vom închide. Firul din nou pe croșet, voi face următorul picioruș dublu, le voi închide pe acestea două împreună și ultimele în felul acesta. Iar acum din nou două ochiuri de lanț, voi întoarce și voi continua, iar la sfârșitul rândului vom face scăderea așa cum ați văzut și dumneavoastră. Ia uitați-vă că aici firul are un nod. Am desfăcut nodul, voi continua cu piciorușele duble și avem un număr de 3. Foarte dificil cu acest fir se lucrează. Deci avem 3, 4, 5, 6, 5. Piciorușul numărul 7. Nu îl vom închide, îl vom ține pe croșet. Iar în ultimul intrăm din nou și vom face o scădere așa cum ați văzut. În felul acesta vom lucra până când vom ajunge la un total de 3 piciorușe duble. Am ajuns în corespondența ultimelor piciorușe, avem piciorușul 1, piciorușul 2 pe care nu îl închidem, piciorușul cu numărul 3. Iar acum le închidem pe toate împreună. Scurtăm firul. De fapt, nu îl scurtăm. Îl lăsăm așa. Am spus că nu scurtăm firul. Vom lua prima parte, o parte a lucrării, pe față, deci cu fața înspre noi. Și din corespondența locului unde am închis penultimul rând de piciorușe duble, dacă puteți vedea, vom închide totul cu piciorușe scurte. Deci începând de aici, voi face piciorușe scurte și astfel, aici la început, așa, astfel vom merge până la capăt și vom închide această parte a genții. Astfel îi vom da și un aspect frumos genții noastre. Deci vom face piciorușe scurte, iar noi ne întâlnim când vom termina de încheiat această parte. În momentul în care am ajuns la capăt, vom prinde și ultimul ochi, vom face un picioruș scurt, în felul acesta, eu l-am făcut un pic mai, și vom pune cea de-a doua parte și vom închide în același mod, deci cu piciorușe scurte.
Astfel ne vom apropia de sfârșitul acestui tutorial foarte, foarte greu de încărcat pentru mine, deoarece internetul aici este foarte slab. În data de 10 va fi un schimb și atunci voi putea beneficia de un internet mult mai veloce, mult mai rapid. Deci ne întoarcem spre partea cealaltă, din nou cu piciorușe scurte și vom uni aceste două părți. După cum puteți vedea, am ajuns exact în punctul de unde am început să unim fundul. Acum voi face un ultim picioruș scurt pentru a întări lucrarea. Vom scurta firul și apoi îl vom ascunde. Capetele de fire le vom ascunde. Eu voi încheia aici această a doua parte pentru că mi-a foarte, foarte mult timp să îl încarc tutorialul. Așa cum vă spuneam, internetul este foarte, foarte slab aici și până în data de 10 trebuie să mă necăjesc în felul acesta. De aceea sunt și absentă atât de mult timp. Aceasta este geanta în modul în care am realizat-o până acum. Bineînțeles, vom continua și dacă v-a plăcut ceea ce v-am prezentat, vă rog să lăsați un like, un comentariu eventual și noi ne vom întâlni cât de curând cu următorul tutorial. Ca de fiecare dată, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră, vă iubesc, vă mulțumesc că îmi sunteți alături, chiar dacă condițiile mele sunt acestea care sunt. Și, așa cum spuneam, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră, vă iubesc și ne vom reîntâlni cu un nou tutorial. Vă salută Tatiana, la revedere!